Sunt tineri, se iubesc, iar la sfârșitul lunii octombrie și-au unit destinele pentru totdeauna. Alexandra Roșu și soțul său, Alexandru Nila, au spus da în fața ofițerului stării civile din cadrul primăriei Mioveni. Ei căsătorie pe Roșu Elena Alexandra? Da. Cetățeană Roșu Elena Alexandra, de bunăvoie și nesilită de nimeni, ei căsătorie pe Nila Alexandru? Da. Unul dintre cele mai frumoase momente din viața a doi tineri este atunci când se căsătoresc. Pe lângă marile emoții, aceste sentimente de bucurie și fericire le-au simțit și cei doi proaspăt căsătoriți. Mă simt foarte bine, foarte împlinită și foarte fericită. În primul rând pentru că m-am căsătorit și în al doilea rând pentru că peste 6 săptămâni o să am un bebeluș. Ți-a spus doctorul ce este? Da, o să avem o fetiță. Și cum o să o cheme? Deja te-ai gândit la nume? Da, Rebecca Alexandra. Soțul cum se simte? Mă simt foarte emoționat. Nu prea îmi găsesc cuvintele, dar mă descurc. Să iasă bine. Totul. După cununia civilă, petrecerea a continuat la un restaurant din Mioveni până la ora 3 dimineața. Alături de cei doi miri au fost părinții, nașii, rudele, prietenii apropiați și colegii. Bună, ce le urați tinerilor căsătoriți? Casă de piatră și tot ce-ți doresc. Și nașul? Ce le urați tinerilor căsătoriți? Casă de piatră și tot ce-ți doresc. Ce să-i urez? Casă de piatră și copii mulți. Încă? Încă să mai facă? Să mai facă. Cât mai mulți copii. Alexandra Roșu și Alexandru Nilă. Două destine unite și o nuntă deosebită, care s-a ridicat cu siguranță la așteptările participanților la eveniment. O nouă întâmplare fericită va avea loc peste 6 săptămâni, când va veni pe lume micuța Rebecca Alexandra.